Bun găsit! Sunt Dragoș Bercea, iar astăzi, alături de familia Tonelli, voi găti o rețetă de ouă florentine. Pentru asta avem nevoie de spanac, ceapă șalotă, usturoi, oregano, o roșie din grădină, bacon, lămâie și ouăle noastre premium de la găinile crescute la sol. Prima etapă a acestei rețete este pregătirea sosului olandez. Este o rețetă de bază a bucătăriei franceze. Ouăle noastre de la familia Tonelli sunt free range, găinile sunt crescute natural, au acces la curte și mâncare naturală. Avem cele 5 gălbenușuri pregătite. O să adăugăm 50 de ml de vin alb, vom stoarce jumătate de lămâie și acum vom găti totul pe bain-marie. Între timp vom pregăti untul pe care trebuie să îl topim. Haideți să vă arăt ce înseamnă să gătim ouăle pe bain-marie. Am pregătit o mică crăticioară cu apă. Vom da focul aproape de maxim să clocotească. Le putem asezona cu piper și cu sare. Un ingredient foarte bun este piperul de cayenne, care ne dă puțină iuțeală și aromă. Și să spumăm foarte bine sosul. Noi trebuie să avem grijă să amestecăm continuu și să fie super spumat. Ne întoarcem la locul nostru. Între timp s-a topit untul și trebuie să-l incorporăm cu mare grijă în baza pentru sosul olandez. Procedeul este asemănător cu procedeul de a face maioneză. Textura este perfectă, iar ouăle Tonelli și-au făcut treaba exact cum trebuie. În etapa următoare vom tăia baconul și îl vom face super crocant. Voi folosi un bacon crud uscat, da? Și un pic afumat, pe care îl gătim până devine super crocant. Îl punem în tigaie. În timp ce se face baconul, pregătim ingredientele pentru spanac. Aici voi toca mărunt 2 căței de usturoi cu puțină ceapă șalotă. Le voi căli super bine în ulei de măsline, iar apoi le vom pune peste baby spanacul rece. Acum aș vrea să continuăm cu ouăle pentru poșat. Pentru asta vom folosi 4 ouă pe care le spargem în boluri separate. Între timp vom lua baconul pentru că a devenit crocant. Asta este culoarea pe care vreau să o obțineți la bacon în momentul în care îl faceți crocant. Acum vom face ouăle poșate. Am pus oțet. Punem și sare. Până clocotește apa, vom tăia roșia și o vom gratina la cuptor cu ierburi aromate. Busuioc, oregano, uleiul de măsline și asezonăm cu sare și piper. Le vom pune la cuptor la 170 de grade pentru 5-6 minute. Acum a clocotit apa și vom adăuga ouăle. Ouăle parafigata, va trebui să le scoatem repede. Îl asezonăm cu puțină sare, puțin ulei de măsline. Continuăm rețeta cu spanacul. Avem nevoie de o tigaie foarte bine încinsă, în care punem ulei de măsline și usturoiul alături de șalot. Până se călesc ceapa și usturoiul, vom scoate roșia din cuptor. Asezonăm foarte bine ceapa cu usturoiul. Avem sare, piper, luăm o parte din spanac, punem într-un castron. Avem ceapa și usturoiul foarte bine călite și acum acest ulei aromat îl vom pune peste baby spanacul, care este super fraged. Îl va găti instant. Continuăm rețeta noastră. Vom tăia o brioșă, este o pâine dulce, și punem brioșa. Peste brioșă aș vrea să punem spanacul. Acum o să punem roșia noastră gratinată, ne dă un plus de culoare, arată fabulos în farfurie. După care punem ouăle poșate, sosul olandez pe care trebuie să-l mai amestecăm încă o dată. Sosul olandez mereu este vedeta. Am acum o mică surpriză pentru voi. Am niște flori comestibile foarte, foarte drăguțe și au o culoare care se potrivește foarte bine cu ceea ce am pregătit noi. Și să nu uităm de baconul crocant. Ne ajutăm de uleiul de măsline să avem un touch final.